Liberalii și-au asigurat continuitatea pe un post de conducere la una dintre cele mai importante instituții prin promovarea lui Adrian Vintilescu. Fostul șef al Agenției Județene de Plăți și Inspecție Socială, votat astăzi în fruntea Direcției Generale de Asistență și Protecție Socială a Copilului. Vreau să-mi utilizez toate competențele și experiența deținută inclusiv la nivel central pentru dezvoltarea asistenței sociale în județul Buzău. Potrivit noului director de la Protecția Copilului, pentru angajații instituției buzoiene va urma o perioadă de analiză, după care vor fi luate primele măsuri organizatorice. Vintilescu a spus că nu își dorește schimbări de efectiv, dar dacă acestea se impun, nu va ezita să le facă. Am o strategie pe care în perioada următoare o să o pun în aplicare. Vizează și anumite schimbări? O strategie nu începe de la schimbări, începe de la viziune, începe de la o analiză care se va face în prima etapă. În niciun caz nu mi-am propus asta de la început și nu pot să-mi propun asta. Plec de la viziune și de la o analiză a activității, pe care o consider foarte bună din ceea ce știu de la Agenția Județeană de Plăți. Pentru postul de director al AJPIS, rămas vacant după mutarea lui Vintilescu la DGASPC, se va organiza un concurs în perioada imediat următoare. Tot astăzi, prin dispoziția președintelui Consiliului Județean, Cristi Băgiu, economistul Claudiu Damian a fost numit în funcția de manager general al Spitalului Județean de Urgență Buzău. Funcția de director medical va fi deținută de chirurgul Ovidiu Ungureanu.